Bine v-am regăsit la partea a doua. Să începem de unde am rămas. Bun, am rămas la Dodge Tool. Antena cu Sharpen, Smudge, am rămas la Dodge. Creăm un layer, Image, Apple Image. Acesta este pentru Dodge Tool, pentru a adăuga sau pentru a amplifica o sursă de lumină. Poftim, uitați. Dăm aici, vezi, se amplifică o sursă de lumină. De dat unde dăm, face mai multă lumină. Bun, deci este foarte folositoare, mai ales pentru a amplifica o sursă de lumină folosită cu un brush. Mergem la Burn Tool. Acesta este exact opusul. Acesta este pentru a adăuga umbre. Uitați. Tot se lumină jos pe umbră. Uitați. Arată mult mai bine. Bun. Pen Tool. Am ajuns la Pen Tool. Pen Tool este, zicem, unul dintre cele mai folosite unelte în Photoshop. Deci cu acesta putem copia ceva. Make selection, uitați. Și am copiat. Vedeți. Foarte bine. Stați puțin. Să deselectez tot. Gata. Bun. Și acesta este pentru adăugare, pentru să mai ștergi. Am ajuns la text. Cred că aici nu este mult de explicat. Numele spune deja tot. Îl înșerăm pe test. Alegem mărimea. Uitați. Bleeding Ocean. Fără acestea, testul nu va arăta foarte bine. Bevel. Mai acesta o să-l folosiți prea mult pentru a da un efect pe test. Stroke. Acesta o să-l folosiți ceva mai des. Vedeți? Uitați, putem să-i schimbăm culoarea. Uitați, alegem un roșu. Inside. Bun. Normal. Opacitatea. Overplay și așa mai departe. Acesta e pentru a adăuga, să zicem, un efect textului. Nu o să-l folosiți prea mult. Acesta e pentru a arunca ceva lumină, vedeți? Vedeți și voi? Satin, nici acesta nu o să-l folosiți prea mult, este doar pentru efect. Color overplay pentru a adăuga puțină culoare. Gradient. Acesta o să-l folosiți ceva mai mult. Uitați, selectăm o culoare. Aceasta și aceasta. 150. Selectați opacitatea că doriți. Pattern. Acesta, stați puțin. Pattern. Pentru a adăuga o textură asupra textului. Nu o să folosiți prea mult, nu vă trebuie. Nu aveți nevoie de el pentru text. Acesta e grea pentru o lumină. Vedeți și dumneavoastră. Drop Shadow. Acesta o să-l folosiți mai mereu. Nu îl lăsați 5-5, puneți 1-1, 1-0-1, 100 sau 75-60 cât doriți. Și va arăta mai bine textul. Uitați. Dacă îl lăsăm așa. Vedeți dumneavoastră. Bun. Stați puțin să schimb culoarea textului pentru a arăta așa mai bine. Sharp. Acesta e pentru, uitați, dacă te sharp, textul se schimbă, dacă te gris se schimbă, puțin de tot, uitați. Alți de aici vă sfătuiesc să folosiți Sharp. Sunt multe fonturi. Vă recomand să descărcați fonturi după dafont www.dafont.ro.com. Eu deja l-am descărcat de multă vreme. Bun, am trecut și de text.
Trecem la rectangule tool. Acesta vedeți ce face. Adaug o culoare. Este folosit mai mult pentru un border la o semnătură, o creație, vedeți? Ceva genul ca o poză veche. Îl folosesc mai rar. Vrei să fac același lucru. Vedeți dumneavoastră o linie. Da. Acesta este pentru a mări, pentru a scădea imaginea sau pentru a micșora imaginea sau pentru a mări. Bun. Și am terminat cu toate aceste unelte. Acesta, vedeți, pardon. Aici aveți culorile, puteți selectați o culoare. Da, și aici, da? Bun, am ajuns aici, file. O să vă arăt fiecare parte. Acestea de sus. Pe acestea am terminat. Voi arăta pe acestea. Nu, m-am explicat aici la aceste două pentru a deschide o imagine sau pentru a face o failă nouă. Pe acestea nu le veți folosi, uitați. Dau pe ele să vedeți ce se întâmplă. Pentru a deschide fișiere, dar puteți să deschideți fișiere în mod clasic. File open, deschideți fișierul, vedeți. Alegem de undeva, deschid ceva, așa e. Păi, pe acestea vreau să le folosiți. Sub for web. Pe acesta îl vor folosi doar dacă ați făcut o animație în Photoshop. GIF, da? Vedeți, va schimba puțin claritatea imaginii. Da, save și tot. Import. Dacă aveți un video și doriți să-l transformați în GIF. Și asta e tot. Edit. Bun. Păi la edit aveți cam aceleași lucruri pe care le aveți aici, în afară de Free Transform. Acesta este pentru a modifica imaginea, vedeți? Dacă ați spus-o deja și nu vă place cum am spus-o, nicio problemă, dați pe Free Transform și puteți să transformați iar. Aici puteți, uitați, multe opțiuni. Uitați, dacă dau pe acesta, îmi pune invers. Dacă dau pe acesta, îmi pune în jos. Lăsăm cum era. Acesta nu sunt sigur pentru ce, dar l-am folosit. Este pentru a deforma imaginea. Vedeți, nu cred că o să-l folosiți prea mult. Da. Acestea nu o să le folosiți prea mult, eu nu le folosesc. Bun, ajustament. Acestea le aveți și aici. Le puteți folosi și de aici. Toate aceste setări vi le voi arăta aici, nu aici, nu aici sus. Nu rest nimic. Uitați layer, Apple Image, de aici puteți să aplicați imaginea. Ok. Am ajuns la layer. Aici este mai pentru a crea un layer. Uitați, layer. Și am creat un layer nou. Type pentru text, select. O să-l folosiți. Sharpen. Am ajuns aici. Mai am un minut. Aici sunt cam toate, cum să vă zic, toate efectele de bază. Acestea trebuie să știți neapărat să le folosiți. Unele dintre ele se află și aici. V-am zis, mai ușor de folosit în această la filter. Începem cu acesta. Cu acesta. Acesta puteți să adăugați un efect. Nu vi recomand, sunt efecte seci. Mai bine le creați dumneavoastră. Găsiți foarte multe efecte. Uitați, acesta e mai mult pentru, vedeți, deforma puțin imaginea. Nu folosesc prea mult. Paste correction. Se spune și titlul. Lichifi.
Câteodată îl folosesc la smugi, câteodată nu. În principiu se folosește la smugi. Uitați, dacă dau ok, uitați ce ne-a făcut. Dar nu vom lăsa așa, puteți să-l folosiți, câteodată îl folosesc. Oil Paint, ne va adăuga acest efect. Uitați, lăsăm așa și dăm pe Select. Uitați.